Bună ziua tuturor și bine ați venit pe insula noastră de lectură. Numele meu este Maria Gheorghiu și voi fi gazda dumneavoastră astăzi. Vă urez bun venit și celor din Republica Moldova. Ne bucurăm că participați la atelierele de formare pentru profesori, aici în special pentru cei din educația timpurie, dar nu numai. Și sperăm că duceți și către colegii dumneavoastră din Republica Moldova ideile, bunele practici pe care le prezentăm în cadrul atelierelor. Ne regăsim astăzi pe insula de lectură pentru a continua o discuție foarte importantă despre neurodiversitate, despre neurodivergență, despre copii cu cerințe educaționale speciale, despre toți copiii, de fapt, pentru că, așa cum veți vedea și din și așa cum ați văzut și ați auzit și până acum, și vom accentua această perspectivă astăzi. Noi vorbim, de fapt, despre grădinițe și școli inclusive pentru toți copiii. Atelierul pe care îl avem azi face parte dintr-o serie de 3 ateliere. Astăzi fiind al treilea și ultimul atelier de formare online. Este un proiect sprijinit de Ford, prin care ne-am propus ca, alături de cărți pe insulele de lectură, să fie și obiecte senzoriale, dar mai ales ne-am propus ca, pe lângă faptul că încurajăm lectura împreună și organizați activități zilnice de lectură, în clasa, grupa noastră de grădiniță, să se simtă incluși și să gândiți activități pentru toți copiii și, de ce nu, să vă folosiți și de aceste resurse senzoriale, mai ales dacă înțelegeți principiile după care funcționează. Am început seria pe marțea trecută cu Ruxandra Mateescu de la Asociația Supereroi Printre Noi și Ruxandra a accentuat conceptul de neurodiversitate și cum putem adapta mediul de învățare, în special la grădiniță și la școală, pentru că aceste ateliere se adresează în special specialiștilor în educație. Dar, evident, și părinții pot prelua ideile din aceste ateliere. Apoi, miercurea trecută, am discutat despre procesarea senzorială cu Alina Zanfir, care este profesor logoped. Și astăzi o avem alături de noi pe Camelia Crâșmariu, care este psiholog și coordonator de proiecte de formare în cadrul Asociației Help Autism. Bună ziua, Camelia, bine ai venit! Bună tuturor! Mă bucur să mă aflu azi aici. Și noi abia așteptăm acum, când mă uitam că că ești coordonator de programe de formare, mi-am dat seama că o să avem o super sesiune de formare. Așa zic și eu. Vă anunț de la început că această sesiune, pentru că este și ultima, și la final și prezentarea Cameliei e un pic mai lungă de o oră și vrem să avem și un sfert de oră de întrebări, discuții, de recapitulare. Sesiunea de astăzi va dura 90 de minute. Cami, o să te rog foarte pe scurt să spui câteva cuvinte despre misiunea voastră, despre cum ar arăta lumea aceea bună pe care o construiți. Da, păi cred că este acea lume, în primul rând, deschisă și dornică și flexibilă, să învețe mai multe și despre alte minți, alte feluri de a gândi, despre alte feluri de a te raporta la lumea din jurul tău și o lume care să-și exercite un pic mai mult abilitatea asta empatică și nu numai să vorbim despre ea la nivel teoretic, ci și să o punem un pic mai mult în practică și în același timp să putem să identificăm și care sunt multele beneficii în a avea persoane neurodiverse printre noi. Mulțumesc. Pentru că
Noi tot povestim despre insula de lectură și despre cum putem folosi și cărțile pentru a ne educa pe noi înșine și a educa generații deschise către această diversitate. Am ales o carte din portofoliul Asociației Help Autism, o carte foarte frumoasă, care se numește Toate dungile mele. Este o poveste pentru copiii cu autism, dar nu numai, pentru că e o carte pe care noi am inclus-o în kitul senzorial și pe care vă prezentăm azi în ideea că poate vă puneți și dumneavoastră pe lista de dorințe și pe lista de viitoare achiziții, pentru că nu este doar pentru copiii cu autism, evident a fost gândită pentru ei și este dedicată și are perspectiva aceasta, dar cred că e util pentru orice copil să înțeleagă că în jurul lui există o diversitate de minți, o diversitate de alte feluri de a vedea și de a simți lumea. Cartea este scrisă de Shaina Rudolph și Daniele Royer și ilustrațiile sunt realizate de Jennifer Zivoin. Voi citi ca pe o lectură simplă, primele câteva 2 pagini. La final voi citi un pic mai mult și vom face legătura cu ce va prezenta Camelia. Dar aș vrea să vă uitați un pic cu atenție la copertă și să încercați să dibuiți acest titlu, Toate dungile mele. E un titlu atipic un pic. Zein a fugit către casă cât a putut el de repede. Nu o să mă prindă nimeni, mamă! Mama l-a luat pe Zein în brațe. El a început să-i povestească despre cum a avut o zi proastă. De dimineață, la ora de desen, profesorul a propus un proiect de desenat cu copitele. Eu n-am vrut vopsea pe copite, așa că profesorul mi-a dat o pensulă. Toate celelalte zebre au observat și au început să râdă de mine, pentru că nu au înțeles de ce am vrut să-mi folosesc copitele. Mama i-a spus: pun pariu că asta te-a făcut să te simți diferit de ceilalți din grup. Zein i-a răspuns: așa e, dar e pur și simplu mult prea ciudat să ating vopseaua. Mă opresc aici și o să continuăm după ce Camelia va prezenta o combinație de teorie și de bune practici, astfel încât să avem, să putem descifra de fapt la ce se referă sau ce putem face noi ca părinți, ca profesori, ca adulți pentru copiii cu autism și pentru ceilalți copii, astfel încât să putem funcționa, să putem să ne adaptăm la lumea diversă din jurul nostru. Da, mulțumesc de introducere, Maria. Voi face acum share screen la prezentarea mea ca să și avem un suport vizual după care să ne ghidăm povestirea. Așa. Ok, foarte bine inclus și tu în prezentare ideea aceasta că vorbim despre un mediu inclusiv și începem cu grădinițele, pentru că vrem să acomodăm mințile diverse și abilitățile diverse și să creăm un mediu care să-i primească fix așa cum au nevoie. Aș vrea să vă spun câteva lucruri despre ce o să atingem în discuția despre astăzi. M-am gândit să privim așa din 3 perspective. Odată din perspectiva copilului, apoi din perspectiva părinților copilului și mai apoi din perspectiva cadrului didactic. Și în toată această poveste o să includ și o discuție despre câteva instrumente pe care le puteți folosi, în așa fel încât să susțineți în mod real copiii atunci când au nevoie. Și aici fac referire în mod special la predare de comportamente, predare de abilități și corectare de comportamente. Așa că o să trecem prin sistemul de token, prin orarul vizual, contractul comportamental și suportul vizual. Dar haideți să vedem de ce avem această întâlnire, de ce avem aceste discuții. Ei bine, avem aceste discuții pentru că
Diagnosticul de autism crește de la an la an. În momentul de față, unul din 36 de copii este diagnosticat cu autism. Prin urmare, acești copii, aceste persoane există printre noi și o să ne întâlnim din ce în ce mai des cu ele. Un alt motiv pentru care avem această discuție este că 87% dintre elevii cu CES care sunt integrați în învățământul de masă sunt copii cu tulburare de spectru autist. Prin urmare, dacă până acum nu ați întâlnit un copil cu autism, sunt șanse destul de mari ca în anii viitori să aveți integrat în grupă, în clasă, un copil cu un astfel de diagnostic. Și de asemenea ne mai uităm și la faptul că unul din 4 copii nu merge la școală sau la grădiniță în România, deși are vârstă de școlarizare și sunt destul de mulți elevi care renunță la școala de masă din diferite motive pentru a urma un învățământ la domiciliu. Ok. Ca să facem așa cunoștință, nu apuc să aflu despre fiecare dintre voi cei prezenți, dar o să vă zic câteva lucruri despre Asociația Help Autism, care și-a început activitatea în 2010. Aș vrea să vă faceți așa o imagine despre faptul că avem o experiență destul de vastă în interacțiunea și suportul persoanelor cu autism. Și de-a lungul timpului am dezvoltat tot felul de alte servicii adiacente, în așa fel încât să îi susținem odată pe tot parcursul vieții și odată și să susținem și persoanele din jurul lor. Așa că mergem cu partea aceasta de intervenție terapeutică, care se întâmplă la domiciliu, dar și în centre. Oferim suport familiei, pentru că un astfel de diagnostic clar produce un dezechilibru acolo în mijlocul familiei și e important ca ei să aibă suportul de care au nevoie. Facem asta și prin a oferi asistență socială. Suntem dornici să dezvoltăm cursuri și programe de formare pentru toate persoanele care au ocazia să interacționeze cu copii cu autism, în așa fel încât să știe la ce se referă, să știe ce înseamnă anumite comportamente și să știe și ei cum pot să reacționeze în așa fel încât să ajute copilul cu autism să se simtă cât mai confortabil și să-i fie cât mai ușor să se exprime. Suntem implicați pe partea asta de advocacy pentru că e important să avem un cadru legislativ care să susțină persoanele cu autism și bineînțeles că vorbim peste tot, cu orice ocazie, cu toată lumea atunci când avem ocazia despre ce înseamnă autismul, ce înseamnă copiii cu autism, ce înseamnă nevoile lor, pentru că e important să pregătim societatea și să normalizăm și acest diagnostic și acest fel de a fi, în așa fel încât să nu ni se mai pară neobișnuit sau surprinzător când vedem câte o manifestare specifică diagnosticului de autism. Așa, o să începem discuția vorbind un pic din perspectiva copilului. Am ales să prezint această piramidă a învățării, că mi se pare că cuprinde foarte bine nevoile copilului și la ce ar trebui noi să ne raportăm în procesul acesta de predare. Să știți că această organizare o avem și noi în vedere în contextul terapeutic atunci când lucrăm cu copiii. Și de asemenea, ce aș vrea să mai subliniez, asta valabil și legat de ceea ce spun acum și pe tot parcursul discuției și a ceea ce urmează să vă prezint, că toate se aplică la toți copiii. O să vorbim despre terapia ABA. Terapia ABA înseamnă analiza aplicată a comportamentului. Prin urmare, tehnicile despre care vă voi vorbi se aplică tuturor comportamentelor și comportamente au și copiii tipici și copiii atipici. Chiar și noi și partenerii noștri și copiii noștri de acasă. Prin urmare, o să vă fie foarte utile să modelați acolo comportamente unde sunt de modelat. Prin urmare, țineți minte că tot ceea ce discutăm se aplică la întreaga grupă de copii foarte bine.
Acum, întorcându-mă la piramida învățării, ce aș vrea să subliniez este felul în care sunt construite nevoile copilului pe nivele, sunt 4 nivele și observați că aici la bază există sistemul nervos central și imediat după sistemele senzoriale. Asta înseamnă că pentru a ajunge undeva în vârful piramidei, acolo la nivelul cognitiv, este foarte important ca sistemul nervos central al copilului, cât și sistemele senzoriale să fie echilibrate. Că dacă nu există un echilibru la nivel senzorial, este destul de dificil să vorbim despre un copil care să fie atent, despre un copil care să se coordoneze, despre un copil care să se angajeze în tot felul de activități de natură academică. Și de aceea e important să avem în vedere să asigurăm mai întâi această nevoie, ca mai apoi să pretindem că avem niște minți angajate în procesul acesta de învățare. Prin urmare, e important să avem activități de natură senzorială mai întâi pentru a aduce un echilibru la nivelul sistemului nervos central, ca mai apoi să facem alte tipuri de activități. Vă povestesc un pic în continuare despre tulburarea de spectru autist. Am pus aici pe slide care sunt cele două mari arii afectate în autism. Vorbim odată despre carențe în comunicarea și interacțiunea socială în numeroase contexte și cea de-a doua mare arie este modele restrictive și repetitive de comportament. Cred că a înțelege asta despre persoanele cu autism ne ajută să înțelegem că nu sunt lucruri pe care nu vor să le facă, nu comunică cu mine, nu că nu vrea sau nu socializează, nu că nu vrea, ci că există acolo un alt fel de dezvoltare, o altfel de construcție sau niște întârzieri în dezvoltare. Și cred că asta ne poate face pe noi ceilalți să fim mai înțelegători în anumite momente și în același timp să nu luăm lucrurile personal. O să vă invit în continuare să ne uităm la un filmuleț ce bineînțeles are legătură și cu ceea ce am vorbit și cu ceea ce urmează să vorbim în continuare.
Eu am văzut acest filmuleț de foarte multe ori, dar trebuie să recunosc că de fiecare dată mă emoționează și mă lasă așa cu un nod în gât. Ce am vrut să surprindem aici este o experiență pe care o poate avea o persoană cu autism, un copil cu autism, într-un context obișnuit de viață. Este copilul, se află pe stradă, ne putem imagina că e cu mama de mână și că se întâlnesc cu o persoană cunoscută care îl întreabă cum îl cheamă. Din păcate, din cauza tuturor informațiilor senzoriale pe care copilul nu le poate procesa și nu le poate pune pe un plan secundar, nu reușește să răspundă la această întrebare, deși poate știe să zică cum îl cheamă. Așa că o să ne gândim de 2 ori înainte să judecăm copilul care nu răspunde la o întrebare, ținând cont de faptul că se întâmplă ca informațiile din jur să fie într-atât de copleșitoare. Și pornind de la această idee, aș vrea să vorbim un pic despre ce putem face la clasă, în așa fel încât să acomodăm nevoile copiilor cu autism sau nevoile copiilor cu cerințe educaționale speciale, în așa fel încât să facă față cu ușurință cerințelor de la clasă. Aici am pus și câteva exemple de comportamente care pot apărea la clasă. Unul dintre ele ar fi imposibilitatea de a răspunde la întrebări sau dificultăți de vorbire, de neînțelegere, lipsa limbajului sau diferite alte comportamente la care apelează în așa fel încât să comunice, comportamente care nu sunt tocmai adecvate, cum ar fi plânsul, țipatul sau crize de furie. Ok, ce putem face? Odată, puteți să oferiți suport vizual pentru cerințe. Și aici pe slide am pus câteva exemple de cum poate să arate un suport vizual. Suport vizual pe care să-l folosiți pentru a însoți instrucțiile pe care le dați la clasă. Dacă, de exemplu, se face timpul să meargă să se spele pe mâini că vine gustarea, pot să zic odată faceți rândul, dar pentru copiii care au nevoie de încă un pic de ajutor ca să înțeleagă ce vorbesc cu ei, pot să folosesc acest indiciu vizual și să ridic un cartonaș cu, de exemplu, copiii care stau la rând. Iarăși pe partea asta de comunicare, e important să vă concentrați nu pe limbajul expresiv, adică ceea ce poate copilul să zică, ci mai degrabă strict pe ideea de comunicare. Iar asta se poate întâmpla în mai multe feluri. Poate să se întâmple și prin gesturi și prin semne sau prin imagini pe care copilul le oferă adultului în așa fel încât să se facă înțeles. Și atunci mai degrabă promovezi ideea de comunicare, oricum poate el să facă asta. Mai apoi, ce poate fi de ajutor este a folosi un limbaj concret și simplu, asta pentru că se întâmplă să existe întârzieri în nivelul de înțelegere al limbajului și a folosi instrucții foarte dezvoltate
pot mai degrabă să îl facă să fie confuz și atunci poate că o să-i zic stai jos, în loc să-i zic vino te rog aici la măsuță unde ți-am pregătit un scaun ca să stai și tu lângă colegii tăi. O exprimare de genul acesta poate să-l inducă în eroare și mai degrabă să îl facă inactiv, pe când a scurta foarte mult instrucția pe care o dăm poate să-i fie de ajutor și el să acționeze. Mai apoi, ce poate fi util este să folosim tot așa indici vizuali pentru a-i reaminti ce are de făcut. Dacă, de exemplu, sunteți la semicerc și regula de la semicerc este să vorbești doar atunci când ridici mâna și te pune doamna, pot să am un astfel de cartonaș lângă mine cu două degete sus și din când în când să-mi arăt cartonașul, să-i aduc aminte care este regula de la semicerc și nu este nevoie tot timpul să fac această reamintire în mod verbal. Și partea asta cu suportul vizual o folosim cu toți în diferite contexte, chiar și eu acum cu prezentarea pregătită. Ok. Vorbeam și despre această nevoie de predictibilitate a copilului cu autism atunci când schimbările din mediu pot fi prea provocatoare, îl pot lua prin surprindere și atunci poate să aibă reacții nepotrivite. Ținând cont de această caracteristică, de această nevoie pe care o are, ce putem să facem este să anunțăm din timp când urmează să facem o schimbare. Dacă urmează să facem o schimbare la nivel de, nu știu, activități din ziua respectivă sau dacă, de exemplu, a doua zi cadrul didactic urmează să fie înlocuit de un alt coleg, iarăși este util să pregătim copilul din timp. Ce putem să mai facem este să anunțăm de la începutul zilei care sunt activitățile care urmează să se desfășoare și asta putem să o facem folosind un orar vizual. Am pus aici pe slide un model, dar bineînțeles că el poate fi construit după placul fiecăruia. Și în căsuțele acelea goale vin imagini, pictograme cu activitățile prin care copilul trebuie să treacă în ziua respectivă. Punem suportul ăsta vizual la vedere, putem să marcăm cu el și trecerea timpului, în sensul în care după ce se termină fiecare activitate, eu iau pictograma de acolo. Este foarte util să decupăm cartonașele, să le punem arici și în felul acesta le lipim și le dezlipim și le aranjăm în ce ordine avem nevoie de la o zi la alta. Poate pentru anumiți copii ar fi nevoie de un timp suplimentar ca să își finalizeze activitatea sau poate să aibă acel moment de procesare senzorială, pentru că ați văzut se întâmplă să fie anumite zgomote sau anumite informații din mediu care să îl deconcentreze și atunci dacă îi dăm puțin timp la dispoziție, el se poate regla și își poate finaliza activitatea. Validați emoțiile. Le este greu când se întâmplă lucrurile astea și pentru ei, da, vine cu suferință, deși poate mie mi se pare că, ok, nu e mare lucru că facem mai întâi pictat și apoi ieșim în curte. Pentru el, da, o schimbare de genul acesta îl poate da cu totul și cu totul peste cap și atunci e mult mai utilă o atitudine de genul, ok, îmi pare rău, este dificil pentru tine, e în regulă să fii supărat, sunt aici alături de tine, versus o atitudine de genul, ce e ăsta motiv de supărare, nu e mare lucru, lasă că ieșim și afară. Sunt minți mici, cu probleme mici, prin urmare, aia e tragedia de la momentul respectiv și cred că e important să nu o minimalizăm. Și de asemenea, atunci când este posibil, încercați și respectați rutinele. De ce? Pentru că îi țin la un nivel de confort și de colaborare optim. Mergem mai departe cu discuția despre sistemele senzoriale. Știu că deja ați vorbit despre acest subiect, prin urmare eu o să mă raportez la două alte noțiuni legate de hiposensibilitate și hipersensibilitate. Când
Sunt două fenomene care pot apărea în procesul acesta de interpretare a informațiilor senzoriale. Informații senzoriale care ne vin pe toate cele 8 simțuri. Atunci când zic hiposensibilitate, înseamnă că nevoia mea senzorială este mai mare, ca o cănuță mare, și informațiile din mediu nu sunt de ajuns, adică cănuța mea nu se umple. În hiposensibilitate, persoana face tot felul de comportamente în așa fel încât să-și asigure inputul senzorial. La capătul celălalt vorbesc despre hipersensibilitate și asta înseamnă că persoana cu autism sau fără autism, persoana care are dificultăți senzoriale, înseamnă că este copleșită de informațiile senzoriale din mediu, înseamnă că nevoile ei sunt mici și tot ceea ce vine în plus dă pe delături și apare acest sentiment de copleșire. Având în minte aceste lucruri, haideți să vedem ce putem face noi în așa fel încât să îi ajutăm să facă față mediului. Mergem prima dată pe partea asta de hiposensibilitate auditivă și când zic hiposensibilitate auditivă, mă refer la faptul că tot ceea ce vine pe canalul auditiv nu este suficient. Prin urmare, copilul ce o să facă, o să înceapă să scoată tot felul de sunete sau zgomote atunci când nu este potrivit, sau o să bată două obiecte unul de altul sau un obiect în mobilier, de exemplu. Are această nevoie nu dispare de la sine, prin urmare eu pot să fac o serie de ajustări sau să creez o serie de activități în așa fel încât să își echilibreze nivelul senzorial. Ce putem face este să oferim posibilitatea să folosească căști la care să asculte muzică, să aibă momente în care poate să se retragă câteva minute. Mai apoi putem pregăti un timp și un spațiu în care să poată să facă zgomote sau să bată în obiecte, să creăm tot felul de momente în care poate să țină un concert, de exemplu, pentru colegii lui sau de asemenea activitatea să fie făcută sau promovată întregii clase, în așa fel încât toți copiii să se poată implica și să existe acest moment în care lumea poate să facă gălăgie și asta să fie în regulă și să ajute și copilul care are nevoie de această reglare pe palier auditiv. Și de asemenea ce putem să facem este să folosim comunicarea cu pictograme, asta în ideea în care putem să pregătim o serie de imagini pe care copilul poate să ni le dea în momentul în care, de exemplu, are nevoie de căști sau în momentul în care are nevoie să meargă să cânte puțin la tobă sau să lovească cu bățul în xilofon. Are la îndemână o poză cu tobă, o poză cu xilofon, o poză cu căști și el poate să-mi ofere această pictogramă și prin asta îmi comunică că e timpul lui pentru căști. Ok, dacă este să ne uităm la hiposensibilitatea proprioceptivă, iarăși spun hiposensibilitate, înseamnă că pe canalul proprioceptiv, adică de la mușchi, de la încheieturi, de la articulații, copilul nu primește destulă informație. Dacă nu primește destulă informație, o să înceapă să facă el niște acțiuni și niște comportamente și asta poate arăta ca îmbrânceli, că se împinge în ceilalți copii, sau că aleargă prin clasă și nu este atent când se lovește de mobilier sau se lovește de colegi, asta pentru că are nevoie de acea presiune la nivelul corpului și iarăși mai pot să apară mișcări necontrolate ale mâinilor. Ca eu să-l ajut un pic cu informația proprioceptivă, ce putem să facem este să le pregătim niște jucării antistres. Pot fi niște baloane desumflate, umplute cu făină sau cu mălai sau cu boabe de fasole sau cu tot felul de alte texturi pe care el poate să le manipuleze și în felul acesta să-și regleze nevoia din zona asta proprioceptivă. Ajută și îmbrățișările strânse, iarăși pot fi organizate tot felul de activități cu întreaga clasă, cum ar fi să alerge, să se cațere, să sară, să meargă ca animalele,
să meargă ca ursul în 4 labe sau ca tot fel, ca racul, iarăși pot să meargă și sunt niște exerciții cu un puternic feedback proprioceptiv. Jocul acela cu trasul sforii, că sunt două echipe și trag de o sfoară care câștigă, și a picta sau colora stând în genunchi și în mâini. Iarăși, dacă aveți acces la diferite materiale sportive, echipamente sportive, poate fi util, trambolina, mingea aceea mare, bobat, și ce puteți să mai faceți este să-i faceți ajutorul clasei. Asta înseamnă că el mută scaune și măsuțe, șterge tabla, toate mișcările astea îl fac să își folosească mușchii și articulațiile și tendoanele și în felul acesta primesc informațiile senzoriale de care au nevoie și nu mai apare cealaltă gamă de comportamente nepotrivite. Dacă e să vorbim de hiposensibilitate vestibulară, aici facem referire la sistemul vestibular, care ține foarte mult de echilibru, de deplasarea în spațiu și aici apar toate comportamentele alea care ne duc cu gândul la hiperactivitate, copilul care nu stă într-un loc. Cum putem să ajutăm în această zonă? Să gândim noi anumite momente în care este potrivit ca el să se ridice de pe scaun. Că dacă eu mă gândesc că el are nevoie de un anumit număr de ridicări, o să-i tot zic că are ceva de făcut, în așa fel încât să meargă să îndeplinească lucruri prin mediu și în felul acesta nu mai apare această hiperactivitate, că ne ocupăm de ea într-un alt fel de cadru, într-un cadru potrivit. Putem face asta organizând mediul în așa fel încât el să trebuiască să se ducă dintr-o parte în alta, să își ia cele necesare pentru activitate, de exemplu. Iarăși putem organiza jocuri de mișcare cu întreaga clasă, pentru că vorbim de copii și nevoia asta de mișcare este una general valabilă. Iarăși ce ajută este să-l responsabilizăm, el să fie cel care șterge tabla, el să fie cel care împarte foile prin clasă și asta îi permite acea mișcare de care are nevoie și de asemenea să poată sta în feluri diferite pe scaun sau în bancă și aici pe slide observați că sunt câteva materiale pe care le putem folosi și câteva poziții care îi ajută să primească această informație vestibulară și să nu mai aibă nevoie să se ridice de așa de multe ori din bancă. Ok, pe partea de hiposensibilitate tactilă, aici este portretul unei persoane care are nevoie să pună mâna pe orice și ce îi ajută este să îi implicați în jocuri, așa zis, murdare, tot ceea ce înseamnă pictat cu mâinile, tot ceea ce înseamnă atins tot felul de texturi cu mâinile. Ce poate fi util aici este să avem o cutie cu diferite texturi, cu diferite materiale, unele moi, unele aspre, unele grunjoase, materiale pe care copilul le poate explora în momentul în care simte această nevoie, ceea ce e mult mai potrivit decât, de exemplu, să-și atingă colegi care pot fi deranjați de genul acesta de atingeri. Și dacă e să mergem la polul opus, vorbim despre hipersensibilitate tactilă și când zic hipersensibilitate tactilă, mă gândesc la acel copil care nu prea vrea să pună mâna pe nimic pentru că este deranjat de diferite suprafețe tactile. Și atunci este foarte util ca pe el să-l pregătim, să-i spunem ce urmează să se întâmple. Dacă, de exemplu, există o activitate ce presupune pictat cu degetele și de asemenea să-i permitem să se implice cât poate, dacă poate și dacă nu să găsim alternative. Și aici Maria a surprins foarte bine citind din carte acel moment în care Zein, zebra diferită, a avut voie totuși să picteze cu pensula în loc să picteze cu copitele și putem aici să ne imaginăm că Zein avea o hipersensibilitate tactilă și de aceea nu voia să atingă acoarelele. Și cadrul didactic imediat n-a fost nicio problemă și i-a dat o pensulă.
Ok. Dacă vorbim de copii, automat vorbim și de părinți, părinții fiind contextul în care copilul crește, se dezvoltă și învață lucruri. Și acum vorbim și despre copii cu cerințe educaționale speciale. Clar, există acel moment în care cadrul didactic observă că un copil are o dezvoltare diferită și atunci sunt niște lucruri pe care trebuie să le comunice părinților. Și haideți să vedem un pic dacă e în regulă să comunicăm părinților îngrijorările și de asemenea cum facem asta. Ei bine, atunci când deschideți subiectul cu părinții, e important să nu puneți un diagnostic, pentru că diagnosticul este pus doar de către psihologul, de către psihiatru și mai apoi de către psihologul clinician care aplică teste psihologice. Și e foarte important să vă rezumați cumva la lucruri obiective pe care le observați, pentru că a merge mai departe și a pune un diagnostic este cumva în afara pregătirii voastre și atunci mai degrabă știrbiți încrederea părintelui față de voi. Iarăși, în momentul în care îi comunic părintelui ce observ, e important și să pun întrebări și să ascultăm ceea ce ne povestește, pentru că realitatea este că nu văd copilul în toate mediile și în toate situațiile și atunci informațiile ce vin de la părinți sunt prețioase. Iarăși este util să folosim descrieri cât mai exacte. De exemplu, în loc de Ana nu interacționează cu colegii, care devine așa o chestie super generală, mai degrabă zic că în timpul jocului liber, Ana merge o dată pe zi să vorbească cu un singur copil din clasă și atunci când sunt în jocul liber și copiii o cheamă pe Ana la joacă, ea nu răspunde. Așa arată lipsa de interacțiune cu colegii. Iarăși fiți siguri de faptul că faceți ceea ce trebuie, nu dați înapoi în a comunica părintelui îngrijorările voastre și în același timp puneți-vă în locul lor că în momentul în care auzi cum că ar fi ceva neregulă cu copilul tău, ei bine, nu este confortabil pentru mine și de asemenea și de aceea pot apărea tot felul de reacții, de supărare, de indiferență, de furie. Cred că ceea ce mai puteți puncta este importanța intervenției timpurii. Cu cât este mai mic copilul, cu atât este mai flexibil creierul și cu atât se lucrează mai ușor cu el. Setați un cadru potrivit, nu de față cu ceilalți părinți. Poate țineți cont de faptul că au un eveniment nefericit în familie și atunci a adăuga încă niște vești proaste nu au cum să aibă un rezultat potrivit. Gândiți-vă care ar fi locul cel mai bun de vorbit și de asemenea care ar fi persoana cea mai potrivită, pentru că poate părintele are o relație mai strânsă sau mai bună cu o altă persoană de acolo, de la grădiniță. Și de asemenea pregătiți-vă pentru reacțiile părinților cu informații, să aveți un discurs, repetați dacă vă ajută, pentru că realist vorbind nu este o discuție ușoară de nicio parte, nici de partea cadrului didactic, dar nici de partea părintelui. Și acum haideți puțin să vedem totuși de ce nu ar accepta părintele recomandările sau îngrijorările voastre, pentru că sunt ca o pastilă mare și grea de înghițit, că nu vrea nimeni să audă lucruri de genul acesta. Și în spatele acestui nu vreau sau reacției din partea părintelui, odată poate fi lipsa de suport din partea familiei, nu are cine să-l ajute, nu are cine să-l susțină. Faptul că e foarte posibil să nu aibă informații despre ceea ce îi spuneți voi și este o mare de necunoscut și în fața necunoscutului reacționezi cu frică, cu teamă. Iarăși poate că nu este neapărat respingerea ceea ce spuneți, ci mai degrabă în spatele reacțiilor lui este îngrijorarea. De ce? Pentru că urmează o serie de întrebări și o serie de necunoscute, decizii financiare, terapie, ce fel de terapie trebuie să fac, nu știu nimic despre terapie și iarăși, ok, ce înseamnă asta pentru copilul meu și pentru viitorul lui? O să poată el să aibă o viață independentă sau o să fie mai degrabă respins sau o să râdă colegii de el, ceilalți adulți la fel o să îl respingă. Și atunci există foarte multe necunoscute care
pot sta în spatele reacției părintelui. Și vorbind acum și despre cadrul didactic și lucrurile la care el cumva trebuie să fie atent sau lucrurile pe care poate să le facă în așa fel încât să ajute toți copiii din grupă sau din clasă să facă față mediului academic. Um, Am ales aici câteva recomandări, asta pentru că în activitatea mea, unul dintre rolurile pe care le am este să merg să văd copiii cu care colaborez în clase, la școală sau la grădiniță și sunt lucruri pe care le-am observat în activitățile de acolo, din mediul educațional și care cred că i-ar ajuta foarte mult atât pe ei cât și pe colegii lor. Odată este acest aspect de a decora clasa conștient și spun asta făcând trimitere la discuția de mai devreme legată de aceste informații vizuale. Informațiile vizuale pot fi ajutoare ca și copiii să se angajeze în diferite sarcini. Ei bine, dacă mediul este foarte încărcat cu informații vizuale, nu o să mai fie un ajutor pentru ei, ci mai degrabă o să fie copleșitor. Și atunci este util să avem niște informații pe pereți de care să ne folosim în a ajuta să răspundă sau să participe la activități. Apar comportamente dificile și cu siguranță asta nu sună străin pentru niciunul dintre voi, nici pentru mine. Este important să rămânem calmi pentru că noi suntem adulții cu creierul complet format. Ei sunt aceste ființe în dezvoltare care încă învață atât gestionarea emoțiilor cât și a comportamentelor și nu pot să mă aștept ca el să se calmeze mai întâi și eu să mă calmez după el, ci mai degrabă eu trebuie să rămân calm și să nu mă enervez, ca și el să poată veni după calmul meu și să își regleze reacțiile. Mai apoi, ținând cont de nevoile copilului cu diagnostic, vorbeam acolo la început despre dificultățile astea de comunicare și socializare. Ținem cont de ele și îi mai dăm voie să stea și singur, că poate are nevoie de acest moment de respiro și să-și încarce bateriile, ca mai apoi să facă față restului activităților din zi. Am în vedere abilitățile lor și faptul că sunt buni la diferite lucruri și atunci le dau roluri diferite pe măsură pe ceea ce pot să facă în activități și de asemenea această ajustare a așteptărilor care vine cu multe plusuri în ideea în care ne ajută și pe noi să ne ajungem la frustrare, ne ajută să nu punem presiune pe copii și ne ajută să fim realiști în ceea ce ne dorim de la ei. Și mă uit la ce poate să facă el acum și îmi propun o treaptă ușor mai dificilă ca să cresc nivelul activității, în așa fel încât să facă față și să nu creez un scenariu în care îl setez mai degrabă pentru eșec. Pentru că dacă fac lucrurile prea dificile, clar nu o să ajung acolo unde îmi imaginez eu, ci mai degrabă mă uit la ce poate el și doar puțin cresc dificultatea. Legat acum de sistemele senzoriale și dificultățile care pot apărea, făcând referire la sistemul interoceptiv, care are toate aceste informații din interiorul corpului, înțelegem că pot exista dificultăți de a identifica, de exemplu, senzația de foame. Copilul simte disconfort, dar nu știe de unde vine. Că vine de la burtică, că e burtica goală. Sau copilul simte disconfort, dar nu știe de unde vine, ci că vine de la vezică care este plină și trebuie să meargă la toaletă. Și la fel este dificil să identifice și tot felul de alte dureri din interiorul corpului. Și atunci apar manifestări, doar că nu o să știe să zică de unde vin. E important să cunoaștem plusurile și punctele forte ale elevului cu autism, în așa fel încât să-l implicăm în activități care să fie și pe nivelul lui. Nu lua personal toate reacțiile și manifestările neadecvate ale copiilor, că nu e vorba despre noi adulții, ci este vorba despre dificultățile și nevoile lor. Și atunci nu face ceea ce face ca să mă
pună pe mine într-o postură proastă sau ca să mă sfideze sau ca să îmi încalce autoritatea, ci mai degrabă are atunci un moment dificil. Și iarăși pot exista dificultăți motorii și astea se văd foarte bine în partea asta de necoordonare, în tot ceea ce înseamnă activitățile de scris, de lipit, de decupat și atunci aici este posibil să fie nevoie de ajutor suplimentar. Și iarăși o invitație și o recomandare este să vă transformați în acești vânători de comportamente potrivite și de fiecare dată când sunt 10 copii care fac ce trebuie și 2 copii care fac ce nu trebuie, veniți mai degrabă cu comentarii și cu feedback și cu atenție pe copiii care fac ce trebuie. Mulțumesc că te-ai așezat. Ce frumos ridici mâna. Wow, ce repede te-ai întors la tine la scaun cu culorile ca să ne apucăm de fișă. Și mai ales atunci când oferiți astfel de feedback, încercați să fiți obiectivi și descriptivi. În loc să spuneți ce frumos te joci, care acest ce frumos este așa o noțiune abstractă care poate să însemne diferite lucruri pentru diferite persoane. Mai degrabă îi spun ce frumos i-ai dat mingea lui Matei când a fost rândul lui. În felul acesta o să știe ce a fost apreciat și ce poate să repete și dățile viitoare când se joacă cu Matei. În rolul cadrului didactic intră și interacțiunea cu copiii și a promova ideea asta de incluziune și celorlalți copii de la grupă. Și atunci recomandarea mea este să mergeți în direcția aceasta de a vorbi despre faptul că e normal să fim diferiți, e normal să avem preferințe diferite, nevoi diferite, este perfect în regulă că te simți în felul acesta. Și de asemenea partea aceasta de împărtășire. Câteodată ne purtăm ca și cum trăirile lor sunt complet inadecvate și complet rupte de context, când colo și noi ne simțim câteodată fix în același fel. Adică mă simt confuză pentru faptul că a trebuit să schimbăm programul, mă simt și eu deranjată când se aude gălăgie în clasă, mă simt și eu obosită, mă simt și eu fericită. Partea asta este foarte importantă și cred că ajută la întărirea relației cu copiii. Și aici în imagine este una dintre colegele mele care a ajuns la o grupă foarte simpatică de copii și ce să vedeți și ea folosește tot cartea cu zebra Zane, că este un mod foarte fain și jucăuș de a deschide subiectul cu copiii despre diferențe și despre nevoi diferite. Și iarăși cred că aici ce e important de clarificat e ideea asta de corectitudine, că ne dorim să fim corecți față de copii și de ce să-l las anumit copil la cutiuța lui senzorială și ceilalți nu. Ei bine, cred că aici poate am înțeles puțin greșit noțiunea asta de corectitudine, pentru că ea de fapt înseamnă ca fiecare să primească ce are nevoie pentru a reuși. Nu înseamnă că toată lumea primește la fel, că nu toată lumea are nevoie de fix același lucru pentru a reuși, ci avem nevoie de lucruri diferite. Și aici este un joculeț foarte fain pe care vreau să vi-l împărtășesc, că poate îl și testați la clasă. Puteți să luați niște plasturi din aceea de bubițe, de julituri și puteți să-i întrebați pe copii dacă cineva vreodată și-a julit cotul. Ei o să ridice mâna, o să puneți unul dintre ei și o să povestească și mergeți la el și îi lipiți un plasture pe cot. După aia îi întrebați dacă s-a lovit vreodată cineva la cap, la fel o să ridice câțiva mâna, o să-l puneți pe unul dintre ei să povestească și mergeți la el și îi lipiți un plasture pe cot. După aia întrebați la fel despre genunchi și după ce își spune povestea unul dintre copii, mergeți și îi lipiți și lui un plasture pe cot. În momentul ăsta copiii ar trebui să fie destul de confuzi și curioși sau amuzați de ce fie toți, deși au zis lucruri diferite, deși au avut nevoi diferite, au primit fix același tratament. Și în momentul ăsta cred că e o ocazie bună să introduceți ideea asta de corectitudine, că nu ajută pe nimeni dacă primește plasturi pe cot, dacă ei au făcut bubițe în locuri diferite. Ok.
Tot cadrul didactic este cel care este foarte des expus la partea aceasta de comportamente neadecvate și ele pot fi dintre cele mai diverse și sunt sigură că vă vin multe exemple în minte, așa cum îmi vin și mie multe exemple în minte, pentru că aceste comportamente neadecvate nu apar doar la grădiniță, ci apar în multe alte contexte ale vieții copilului. Dar vorbind despre comportamentele neadecvate și a crea așa un cadru în care să încercăm să le modelăm, e important să înțelegem mai întâi de ce apar comportamentele neadecvate, de ce țipă copilul, de ce lovește, de ce împinge. Și ca să răspundem la acest de ce, e important să avem în minte aceste funcții ale comportamentelor, pentru că ele răspund fix la întrebarea de ce și în felul acesta eu înțeleg de ce faci ceea ce faci și știu cum aș putea să te ajut. O funcție a comportamentului este cea senzorială și asta înseamnă că copilul face ceea ce face ca să se regleze la nivel senzorial. Și comportamente din zona aceasta am avut mai devreme destul de multe, cum erau cele că aleargă, că se cațără, că se îmbrâncește, toate acestea sunt din zona senzorială. Și ați văzut că există o serie de acțiuni pe care noi putem să le facem în așa fel încât ei să nu mai aibă această nevoie pentru că și-o reglează, făcând diverse activități. O altă funcție a comportamentului poate fi cea de atenție. Asta înseamnă că ceea ce face copilul face pentru a obține atenție din partea mea, pentru a obține o reacție, pentru a obține cuvinte sau priviri. Și aici cred că o confuzie se poate crea în ideea în care câteodată noi considerăm că faptul că eu îi zic că nu-i voie sau că nu-i frumos sau că e deranjant, nu e atenție. Ei bine, și aia este tot atenție, pentru că nu contează neapărat conținutul, ci contează faptul că vin și bag în seamă ceea ce face el. O altă funcție a comportamentului este cea de scăpare și funcția asta este strâns legată de activități sau de lucruri pe care copilul trebuie să le facă sau de întrebări care îi sunt puse. Și aici comportamentele care apar cu scopul de a scăpa din momentul acela. Și mai apoi mai am și funcția de tangibil, care înseamnă că ceea ce face copilul face ca să obțină diferite lucruri. Adică colegul lui se joacă cu cuburile, el vine și mușcă colegul, colegul pleacă, lasă cuburile și el ce face în contextul ăsta? Obține lucrurile, deci obține ceva tangibil cu un comportament neadecvat și anume cel de mușcat. Ok, de ce este important să aflăm funcția comportamentului? Ei bine, dacă eu știu de ce faci ceea ce faci, în felul acesta pot să mă gândesc ce altceva pot să te învăț în așa fel încât să folosești un lucru potrivit în locul lucrului nepotrivit. E important să știu de ce faci ceea ce faci ca să știu cum te pot ajuta. Și tot timpul vorbim despre înlocuirea comportamentului, nu despre eliminarea comportamentului, pentru că, așa cum ziceam, comportamentul care apare care la bază o nevoie. De exemplu, are nevoia de a obține atenție, dar în momentul de față, această nevoie el și-o asigură manifestând un comportament nepotrivit. Faptul că țipă sau faptul că lovește sau faptul că te trage de păr. Eu nu pot să elimin acest comportament pentru că nevoia de atenție o să rămână în continuare. Dacă eu elimin comportamentul fără să pun altceva în loc, riscul este că o să găsească copilul altceva în loc care poate că este la fel de neadecvat. Și atunci o să mă gândesc ce altceva poate să facă el în așa fel încât să obțină atenția și să fie și potrivit. Și aici, de exemplu, la grădiniță, dacă e să ne gândim la funcția de scăpare, contextul este o fetiță care deschide pachetelul, la pachetel are niște clătite, colegul vine și o întreabă, îmi dai și mie clătite?
fetița zice nu și în felul acesta și-a asigurat nevoia de a scăpa de cererea colegului. În contextul de față, comportamentul fetiței a fost unul foarte potrivit, nu? A zis că nu vreau să-ți dau. În felul acesta vrem să ajutăm și toți ceilalți copii care nu au cel mai potrivit răspuns să răspundă și ei în felul acesta și să-și asigure aceeași nevoie. De exemplu, să scape de cererea colegului, să scape de contextul de a împărți din clătitele de la pachetel. Așa, și vă povesteam la început că o să vorbim și despre instrumente. V-am povestit despre acel suport vizual pe care puteți să-l folosiți pentru a însoți instrucțiile voastre. Am vorbit și despre orarul vizual, cel în care reprezentați activitățile care urmează să se desfășoare în acea zi. Și acum o să mai vorbim și despre contractul comportamental și despre sistemul de token, care tot așa sunt două instrumente care ne pot fi utile în activitatea de la clasă și sunt niște instrumente care sunt testate și studiate și răstudiate în așa fel încât s-a tot demonstrat eficiența lor de-a lungul timpului. O să ne uităm așa la două posibile scenarii care pot să apară la grădiniță și în ce fel putem noi acționa folosind odată contractul comportamental și odată sistemul de token. Ne imaginăm că suntem într-un context în care urmează să se desfășoare o activitate pe caietul de lucru, mai apoi ne uităm la comportamentul nepotrivit al copilului, care înseamnă că fuge de la locul lui și se ascunde sub masa doamnei educatoare. Și consecința sau urmarea acestui comportament este faptul că doamna educatoare îl lasă pe copil să stea sub masă, că e greu să scoată de acolo și trebuie să se ocupe și de toți ceilalți copii. În acest context, făcând trimitere la discuția despre funcții, avem o funcție de scăpare. Avem o activitate și comportamentul copilului îl ajută să nu mai participe la activitate. Și ce îmi doresc eu să-l învăț pe copil, comportamentul alternativ fugitului, este să rezolve mai puțin din fișă și o să fac asta folosindu-mă de contractul comportamental. Și haideți să vedem puțin cum ne organizăm în momentul în care vrem să folosim acest contract comportamental. Ei bine, pe parcursul activităților care se desfășoară pe caiet, copilul trebuie să scrie o mică parte. Dacă, de exemplu, nu știu, are de colorat mai multe fructe, el o să poată să coloreze un singur fruct. Asta o să însemne pentru el rezolvarea sarcinii. După ce colorează un singur fruct, o să consider că și-a terminat activitatea pe caiet și în felul acesta poate să se ridice de la masă și o raportare de genul acesta cred că se potrivește foarte bine cu ce am povestit mai devreme legat de reglarea așteptărilor. Este un copil care nu rezolvă deloc fișele, prin urmare faptul că el colorează un fruct din 5 fructe cât are de colorat deja este un progres, este un pas înainte. Și atunci doamna merge cu această plănuire în minte, îi spune că uite, colorezi un fruct de pe foaie și după aceea poți să te duci sub birou. Doamna împarte poate chiar și acest fruct în 3 părți mai mici, ca și copilului să-i fie mai ușor de digerat sarcina pe care o are de făcut și când rezolvă, când colorează o parte mică din fruct, doamna încercuiește o fețișoară veselă și tot așa până strânge toate fețișoarele vesele. După ce le strânge, poate să plece sub birou. La începutul activității, doamna ia cu ea și caietul de lucru și contractul, împarte la toți ceilalți copii caietele și ajunge ultima oară la el și când ajunge la el, se și oprește puțin la el, în așa fel încât să pună în practică tot ceea ce a gândit mai înainte.
În felul acesta rămâne și îl ajută repede să coloreze, el termină de colorat fructul, își îndeplinește termenii contractului și poate să meargă să se bucure de câștig, de relaxarea sub birou. Și dacă vrea să plece mai repede decât până să strângă cele trei fețișoare, doamna poate să-i ducă aminte, cum este și aici pe prezentare, care este regula pe care trebuie să o respecte și câte fețișoare mai are de strâns. Și contractul comportamental merge cumva tot în direcția ideii de suport vizual. El este folosit cu succes în mai multe condiții și în ceea ce privește sarcinile pe care copiii le au, de exemplu, de făcut acasă, cum ar fi ordinea în cameră, strânsul jucăriilor, pusul hainelor murdare în coșul de rufe, nu împrăștiate prin toată camera. Și poate fi adaptat și nivelului de dezvoltare al copilului. Nu trebuie făcut neapărat cu imagini, ci poate fi făcut direct cu propozițiile scrise pentru copiii care reușesc să citească. Din experiență vă spun că își iau rolul foarte în serios și se simt așa foarte oameni mari atunci când îi punem să semneze și practic să își asume ceea ce urmează să facă, pentru că și eu, cealaltă parte din contract, îmi asum faptul că îi asigur accesul la ceva plăcut, la ceva potrivit. Dar încă o dată și partea asta de ajustare a așteptărilor e o parte importantă, pentru că nici eu nu o să-i cer unui copil care nu face deloc să facă acum toată fișa. Pentru că în felul ăsta setez cumva intervenția sau abordarea către eșec, pentru că e ceva foarte dificil și nu o să reușească să atingă. Ok, asta este cu contractul comportamental și haideți să vedem și celălalt instrument, care este sistemul de token. Ne gândim tot așa la un cadru care poate să apară și poate fi acest moment de semicer sau de citit poveste atunci când doamna încearcă să vorbească, să interacționeze și cu ceilalți copii. Copilul în cauză apelează la acest comportament și anume la țipat. Consecința este că doamna îi spune că nu este frumos, că deranjezi pe toată lumea, că nu pot să te pun să vorbești și tu în momentul în care țipi. Analizând contextul în felul acesta, ne dăm seama că funcția este de atenție. De ce? Pentru că de fiecare dată când Ana țipă, primește atenție din partea doamnei, chiar dacă ea vine sub formă de mustrare sau de corectare. Nu contează ce zice, contează că îi zice lucruri. Și atunci trebuie să ne gândim ce altceva putem pune noi în locul acestui țipat și ce putem pune este acest ridicat de mână și mai apoi să aștepte să fie numită. Dacă ne dorim să folosim sistemul de token pentru asta, haideți să vedem cum poate să arate. De fiecare dată când are ceva de spus, Ana trebuie să ridice mâna și să aștepte ca doamna să o numească. Vedeți că această regulă poate fi însoțită și de acest suport vizual. Și de fiecare dată când reușește să ridice mâna și să aștepte ca doamna să o numească, câștigă un peștișor. Ea trebuie să strângă 6 peștișori și dacă strânge 6 peștișori în acvariu, poate să câștige 10 minute în plus de joacă în momentul în care au pauză de joc liber. Atunci când Ana țipă, doamna educatoare nu îi mai răspunde în niciun fel, dar îi readuce aminte, ridicând această imagine, care este regula. Ok. Bineînțeles că nu trebuie să fie neapărat peștișor și acvariu, pot să fie și fețișoare vesele pe o planșă sau steluțe sau există tot felul de alte moduri de a reprezenta sistemul de token.
Ok. Vorbind despre toate lucrurile astea, cumva am făcut-o într-un mod concentrat și am zgâriat așa doar suprafața posibilităților de a interveni și de a susține copiii în tot acest proces educațional și de modelare de comportamente, de creștere de comportamente adecvate și descreștere de comportamente neadecvate. Și voiam să vă spun că dacă vă doriți să aflați mai multe lucruri și bineînțeles dacă vi se face dor de mine, puteți să mai participați la alte cursuri care să suplimenteze informațiile, să vă ajute să vă faceți o imagine mai clară. Puteți participa la cursul ABA, unde vorbim despre tulburarea de spectru autist, dar și despre mai multe din tehnicile și principiile terapiei ABA. Mai apoi la cursul de shadow, acolo unde vorbim despre rolul cadrului didactic și despre rolul însoțitorului în procesul acesta de integrare al copilului și mai avem un produs de e-learning care are mai multe filmulețe video pe care le puteți viziona în ritmul vostru. Când aveți timp, puteți să vă uitați de mai multe ori la ele. Și pe toate le găsiți pe acest site helpedu.ro și dacă sunteți interesați puteți aflați acolo mai multe informații. Eu vă mulțumesc pentru atenție și mă bucur mult că am avut ocazia să vorbesc cu unor oameni deschiși și curioși de a înțelege ce pot să facă mai bine și cum pot să facă mai bine pentru copiii cu care interacționează, pentru că sunt adorabili și pentru că merită cei mai buni din partea noastră. Mulțumesc! Ți s-a închis microfonul, Maria. Da, mulțumesc mult, Camelia. Am văzut că au fost foarte apreciate practicile, ideile pe care le-ai adus în atenția noastră. Era o întrebare legată de plată. Nici eu n-am înțeles dacă aceste resurse sunt resurse deschise sau unele sunt deschise, unele sunt cu plată. Care e Și resurse făcând referire la... la cursuri? Întreba cineva dacă poate plăti nu știu cum. Ce ai prezentat tu aici? Ce ai Da, prezentat? acum la final cursurile sunt cu plată și cursurile o să aibă reduceri în lunile de susținere din noiembrie și din decembrie. O să fie 30% reducere pentru înscrierea la cursuri. Oricum, găsiți toate informațiile acestea, sunt convinsă. Pe site Da, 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 da. intrați, probabil că o să găsiți o multitudine de resurse. Um, Ce propun eu? Ca să revenim și la poveste și să încercăm să legăm lucrurile noi sau poate conexiuni noi pe care le putem face în urma prezentării tale. Am să recitesc fragmentul de la început și continui cu celelalte fragmente. Rugămintea ar fi în chat, fiecare dintre dumneavoastră, să, când identifică o legătură cu o idee pe care a prezentat-o Camelia, care este reflectată în carte, mai puțin aceea cu simțul tactil, ca aceea a spus-o deja Camelia, dar dacă vă amintiți și acolo terminologia, puteți să o folosiți, ce fel de sensibilitate avea Zein, puteți să o identificați și pe aceea. Și mai sunt câteva idei care pot fi foarte ofertante. Așa că eu o să o citesc, pe Camelia o invit să urmărească în chat și pe dumneavoastră vă invit să ascultați cu atenție și să faceți aceste legături. Pentru cei care ați intrat un pic mai târziu, bine ați venit! Cartea pe care o prezint este scrisă de Shaina Rudolph și Daniele Royer. Cartea se intitulează Toate dungile mele, o poveste pentru copii cu autism. Eu aș zice Dai că e tu share, o Maria. poveste pentru... Scuze. Maria, doar să dai share ca să vedem și noi. Mersi. Scuze. Eu aș zice că e o poveste pentru toți copiii, despre copiii cu autism, dar fiecare autor își scrie propriul titlu, iar ilustrațiile sunt realizate de Jennifer Zivoin. Ok? Haideți să... va fi o lectură, câteva fragmente din carte. Zein a fugit către casă cât a putut el de repede.
Nu o să mă prindă nimeni, mamă. Mama l-a luat pe Zein în brațe. El a început să-i povestească despre cum a avut o zi proastă. De dimineață, la ora de desen, profesorul a propus un proiect de desenat cu copitele. Eu n-am vrut că o vopsea pe copite, așa că profesorul mi-a dat o pensulă. Toate celelalte zebre au observat și au început să râdă de mine, pentru că nu au înțeles de ce nu am vrut să-mi folosesc copitele. O să vă invit să vă uitați un pic și la ilustrație și să-l identificați pe Zein. Pe mine m-a amuzat că are și coada un pic mai geometrică decât ceilalți. E foarte, foarte faină cartea. Mama i-a spus, pun pariu că asta te-a făcut să te simți diferit de ceilalți din grup. Zein i-a răspuns, așa e, dar e pur și simplu mult prea ciudat să ating vopseaua. În timpul orei de matematică, alarma de incendiu a început să sune foarte tare. Copiii din clasa mea s-au încolonat în liniște, dar eu m-am ascuns sub bancă, am început să țip și mi-am acoperit urechile. Toți ceilalți au plecat fără mine, iar eu am tremurat de frică până când m-au găsit pompierii. Și am sărit un pic, la un moment dat, mama lui Zein dispune despre calitățile sale unice și o să citesc una dintre ele. Preferata mea este dunga curiozității tale. Când toți ceilalți copii adorm în timpul orei, tu mereu vrei să știi mai mult. Îmi place așa de mult când vii acasă și îmi povestești despre tot ce ai învățat. Uneori îmi pui întrebări la care nu știu răspunsul. Mama a arătat către toate celelalte dungi fabuloase ale lui Zein. Cu cât explica mai multe dungi, cu atât Zein era mai bine cu el însuși. Când a terminat, Zein simțea din nou dragoste de sine. Ah. Zein a fugit afară bucurându-se de căldura soarelui. În cele din urmă a fost mândru de dungile lui. A spus, însemn mai mult decât dunga mea de autism. Ea e doar o parte din mine. Celelalte părți formează întregul care sunt eu. Iubesc fiecare dungă pentru că fără ele nu aș mai fi eu. O să te invit, Camelia, să moderezi tu partea aceasta de conexiune cu conținutul prezentării tale. Poate mai lăsăm 10 secunde, pentru că curg comentariile. Uite, cuvântul de ordine aici, acceptare. Ce mă bucur să aud asta. Uite, normalitate și, într-adevăr, sensibilitate și hipersensibilitate. Foarte bine ați identificat. Mă bucur că a rămas acest termen. Hipersensibilitate am văzut la un moment dat și tactilă, a scris cineva, care face referire la momentul acela cu pictura. Și mai apoi hipersensibilitate pe analizator auditiv. Când alarma de la incendiu a pornit și el s-a speriat foarte tare și s-a ascuns sub bancă. Văd aici și empatie. Să știi că Colegi, Greta a identificat și iubirea de sine, care este bravo! stimă și care e corelată cu stima de sine, foarte faină. Da, că ați văzut acolo la final ce frumos mama lui i-a scos în evidență totuși toate calitățile pe care el le are și toate lucrurile faine pe care le uh, dovedește și demonstrează în activitățile de zi cu zi și până la urmă gândiți-vă că nu, asta ne dorim cu toții și să fim apreciați și să știm la ce suntem buni și cum să știe și ei la ce sunt buni dacă tot ce aud e faptul că sunt diferiți și că nu se descurcă, nu reușești să rezolvi, nu reușești să pictezi, nu toate cele. Uite, și valorizare și acceptare și validare, feedback pozitiv din partea mamei, da, foarte frumos. Și gândire pozitivă.
Și ați văzut cum totuși Zein, așa diferit cum era, cum ai zis tu, Maria, cu codița lui geometrică, era și curios, reținea foarte multe lucruri, punea multe întrebări și mai apoi îi mai povestea și la mama acasă. Mie îmi place cartea aceasta pentru că pe lângă că are toate temele acestea foarte clare, odată ce știi un pic de teorie, ți-e ușor să vezi ce poți face, ce face profesorul ca să creeze un context de învățare și pentru Zein, ce face mama și chiar Zein, cum el singur se bucură de el. Mi se pare foarte fain dacă reușim pentru toți copiii să le transmitem mesajul acesta că sunt unici și că sunt speciali și că sunt ok așa cum sunt, pentru că suntem fiecare dintre noi ok așa cum suntem. Asta nu înseamnă că nu putem lucra la comportament, dar comportamentul mai are de lucru. Noi suntem cum suntem. Suntem ok și unici. Și ce mai mi se pare foarte fain că poți intra prin intermediul acestei cărți în mintea unui copil cu autism, pentru că poate sunt mulți copii, fie că sunt foarte mici și n-au încă vocabular să-ți explice, fie sunt non-verbali. Și atunci, ei, chiar dacă nu poate să comunice cu noi, ei trăiesc toate lucrurile astea și faptul că avem o carte ca asta, probabil că sunt mai multe cărți, dar asta e o carte care e disponibilă la noi în țară. Cartea asta te ajută să vezi cum se vede realitatea din perspectiva copiilor, acolo unde nu putem intra ușor în mintea altcuiva. Exact. Și că tot zici tu de cărți, mai sunt și alte cărți, nu știu dacă știți și de Temple Grandin și de Daniel Tammet, care sunt adulți cu autism care vorbesc fix despre trăirile lor, de care zici tu, Maria, pe care nu le putem vedea, dar ei fiind oameni mari acum, împărtășesc cu noi cum e să trăiască și în această presiune și această bulversare senzorială. Ok, m-am uitat, nu sunt întrebări pentru tine. Oricum, prezentarea a fost foarte clară, veți primi toți. Eu am să fac acum o recapitulare pentru că aș vrea să mă asigur că înțelegeți structura prezentării, a ajuns la fiecare dintre dumneavoastră. E același link, noi am tot adăugat în prezentarea la prima prezentare pe care ați primit-o pe e-mail de la Zoom. Știți că după o sesiune de Zoom unde te înregistrezi, primești un mesaj a doua zi de follow-up în care primești linkul la prezentare, înregistrarea și ce alte resurse am mai prezentat noi aici. Și unde vedeți această ZA și unde vedeți linia, sunt linkurile aveți două, duc în același loc, dar am pus și ZA, am pus și subliniat că poate voi mai ușor un fel sau altul. Aici aveți acces la prezentarea Roxandrei. Prezentarea Alinei este deja integrată în PowerPoint și aici, unde este zaua și sublinierea titlului și titlul subliniat, aveți link către prezentarea Cameliei de astăzi. Vedeți? Pur și simplu dați click pe za sau pe titlu și vă duce în prezentare în cazul în care vreți să o revedeți. Am să prezint un pic și kitul senzorial. La unele dintre aceste obiecte a făcut referire Alina, la altele Ruxandra, la altele a făcut referire Camelia astăzi. Noi am conceput așa un kit cu resurse care se găsesc în magazine. Probabil că ați văzut, probabil benzile le aveți și dumneavoastră sau ceva suprafețe senzoriale pentru mâini și pentru picior. Am văzut și popiturile astea sunt foarte populare. Sigur le-ați văzut și la copii, mingiuțe. Și aici eu pus o poză cu mingea aceasta care se umflă și la care a făcut referire și Ruxandra și Alina. Recomandarea noastră ar fi să le introduceți pe toate treptat și la minge să aveți grijă pentru că este destul de mare și dacă copiii nu știu cum să o folosească, să nu aveți probleme pe acolo de managementul grupului sau spațiului. Um, și vreau să mă asigur că
aflați și pașii următori. Pentru cei care ați participat integral la toată seria aceasta de 3 ateliere, o să trimitem pe e-mail adeverințele. Nu e nevoie să faceți dumneavoastră nimic pentru că Zoom-ul registrează automat și ne dă timpii de participare la fiecare dintre dumneavoastră. Iar pentru cei care vreți, amenajați insula de lectură conform standardelor prezentate, care aveți certificatele la cele 2 cursuri, Citind cu copiii și Povești pentru diversitate, până la 1 noiembrie, noi dacă îndepliniți aceste condiții, noi vă trimitem pe 2 noiembrie, chiar vă trimitem un e-mail cu un formular de evaluare unde veți avea de încărcat pozele cu poze de lectură și de discutat despre practici la grupă, la clasă, depinde fiecare dintre dumneavoastră unde lucrează, inspirate de atelierele online și de cursuri, astfel încât să vă putem trimite celor care îndepliniți criteriile, cele 100 de kituri. Ce am uitat noi să punem aici este cartea. Cartea este inclusă, aceasta cu toate dungile mele, este inclusă și ea în kit. O să o adăugăm aici, o să punem și o poză și cu cartea. Ok? Vreau să mă asigur, înainte să ne luăm la revedere, că nu mai sunt întrebări pentru Camelia sau pentru noi. Dacă nu puteți finaliza cursul Magia Lecturii, vă recomandăm să faceți Citind cu copiii. E mult mai ușor și acela sigur îl finalizați. Puteți fi bibliotecar, puteți fi psiholog, orice persoană care îndeplinește condițiile de participare și de amenajare a unei insule de lectură, conform standardelor. Puteți fi și logoped. Știu că pe lângă educatoare și învățătoare, în special la tema asta, cred că sunteți mulți specialiști care nu lucrați neapărat la grădiniță sau la grupă. Toate informațiile le veți primi în mail-uri. Nu avem timp acum și nici nu vreau să țin pe toată lumea pentru aceste detalii logistice pe care le veți găsi în e-mail. Vă mulțumim foarte mult. Camelia, o să te rog pe tine să adresezi un gând de final. Ești invitata noastră. Ce ți-ai dori să se întâmple în toate grupele, clasele? Dacă ai fi profesor, ce te-ar ajuta cel mai mult din ce știi tu? Da, păi cred că aș vrea să spun că mă bucur că suntem diferiți, pentru că eu pot să fiu diferită, să fac ce-mi place și anume partea de terapie și voi cu abilitățile voastre partea asta de profesor. Cred că partea asta de deschidere și de normalizare și de acceptare, nici nu știți cum arată, adică poate știți, dar mai încercați odată să vedeți cum arată bucuria pe fața unui copil și uimirea când te așezi în aceeași tabără cu el și îi spui că te văd că ești supărat, e în regulă că ești supărat, sunt alături de tine și aștept să poți să revii, să-ți treci momentul și să trecem împreună peste. Și de asta cred că avem nevoie și noi, oamenii mari, nu doar copiii, dar cu siguranță dacă aș fi într-o clasă, asta aș face și aș mai face un lucru și anume partea asta de a recompensa comportamentele potrivite și să nu le iau pe gratis. Și asta iarăși arată foarte fain și copiii își dau seama foarte repede de ce anume atrage atenția profesorului și aș fi în continuu cu ce frumos te-ai așezat și ce repede ai venit la masă și ce frumos ai ridicat mâna și sunt sigură că ar veni imediat și zâmbetele și uimirea aia și toți ceilalți colegi și-ar dori să facă lucrurile astea potrivite și respectarea regulilor. Mulțumim, Camelia. Cu Ca de drag. obicei, la finalul sesiunii, când închidem acest webinar, apare o fereastră unde vă rugăm să ne dați nouă și Cameliei feedback specific doar la conținutul la sesiunea de astăzi, în care o să vă rugăm să listați 3 idei importante, 3 lucruri pe care le-ați reținut astăzi, 2 concepte despre care ați vrea să aflați ceva mai mult
și ceva ce faceți, ceva ce aplicați, ceva ce faceți mâine cu copiii cu care lucrați dumneavoastră. Asta este feedback-ul general, specific, pe care îl vă rugăm și să-l trimiteți mereu. Ne ajută foarte mult să primim feedback-ul dumneavoastră și să vedem ce rămâne, ce rămâne după întâlnirea de astăzi. Vă urăm o zi bună în continuare și vă așteptăm cu drag la următoarele sesiuni. Cred că următorul atelier cu noi online este luni de la ora 10:30, rutina aceea săptămânală de încurajare a lecturii în care citim în fiecare luni o poveste nouă. O seară bună în continuare, la revedere! Încă o dată mulțumim foarte mult, Camelia! Mersi și eu.